Momentul gazdei, așa am să-l numesc de aici încolo, pentru că este momentul în care dumneavoastră, dragi prieteni, o să ne cunoașteți gazda, gazda emisiunii La Izvorul Dorului, unde ne desfășurăm activitatea. Mulți dintre dumneavoastră mă întreabă, dar unde filmați? Pe unde mergeți? E, uite că de această dată chiar o să avem să le arătăm celor care doresc să știe unde echipa emisiunii La Izvorul Dorului poposește prin țară, să le arătăm locuri minunate. Gazda noastră, domnul Grigore Dumitru. Bine v-am găsit! Dar vă rog să fiți artist. Venit, da. Să vă rog să fiți artist, pentru că sunteți obișnuit cu bucureștenii. Dumneavoastră veniți dintr-o zonă a țării, din județul Dâmbovița, dar sunteți trăitori în București de atâta amar de vreme. Din păcate. E, nu spuneți așa chiar din păcate. Din păcate pentru că, da, chiar aș putea fi de acord, văzând aceste locuri extraordinare, aș putea spune. Într-o aglomerație, da. Într-o metropolă unde liniștea, supraaglomerată, unde liniștea nu mai este. Ar trebui, cred că dacă s-ar găsi la magazine, ar fi o coadă imensă. Da. Ar fi coadă imensă, domnul Grigore Dumitru. Dumneavoastră v-ați găsit aici un loc în care ați creat un alt loc, eu spun sfânt. Și să mă explic de ce sfânt. Poate că e o idee să aduceți și o bisericuță aici. Sunt convins că sunteți în stare de orice. Da. Ați adus aici... Aveam un plan așa ceva. Da? Da. Iar în fundul Moldovei avem o capelă construită cu fundația Ștefan cel Mare și Sfânt. De fapt, și ce am realizat aici împreună cu această fundație. Domnul Grigore, ați adunat comori ale sufletului bucovinean, case pe care le-ați reinstalat, ați răspuns, să spun, rigorilor unui muzeu în aer liber. Credeți-mă, așa mă simt aici. Mulțumesc. Și vă rog să mă credeți că, văzând în jurul meu ceea ce vor vedea și telespectatorii noștri, nu pot decât să vă spun mulțumesc. Și noi să le mulțumim celor care le-au creat inițial, adică poporului, de fapt, acestor oameni, care Bucovina, de fapt, e un colț din raiul care se numește România. Domnul Dumitru, de ce Bucovina? De ce Breaza? De ce nu, nici nu știu care zona țării? M-am orientat spre această zonă, întrucât am constatat că au un respect deosebit față de tradiție, uitați-vă și noastră, respect pentru dânsii, pentru poporul român. Mi-e teamă, cu timpul o să umblăm prin Europa și nu o să știm cine suntem. Nu trebuie să mergem înainte fără să ne uităm înapoi. Înapoi înțelegând tradiția, cultura realizată de români. Oriunde în această țară, suntem tot români. Într-adevăr, este diversitate, dar există și unicitate. Și ați găsit aici o unicitate? Da. Da. Dar dumneavoastră veniți din comuna Potlogi. Da. O comună care este indizerabil legată de numele lui Brâncovean. Da. Cel Sfânt. Cel Sfânt. Nu v-aș întreba de ce nu acolo la Potlogi, ci aș repeta întrebarea. Oare ați găsit mai mare deschidere aici? Da, am găsit mult mai mare. Și spuneți-mi, cum vă simțiți dumneavoastră un târgoviștean, un dâmbovițean, printre bucovineni, printre huțuli? Mă simt minunat. M-au primit cu brațele deschise, atât localnicii, cât și primăria. Am o curiozitate. Ați început să vorbiți, nu numai să le cunoașteți graiul, de-aia spuneți-mi, când ați venit aici, ce impact ați avut vis-a-vis de graiul bucovinenilor? Deci, care a fost primul cuvânt? Care a fost, mulțumesc, Iuliane, care a fost primul cuvânt care v-a șocat? Care m-a surprins, da. A fost toloacă. Și ce e toloaca? Toloaca este un colț sau o întindere de pășunat pentru vaci. Și gazda, șefa casei, care se ocupă,
Doamna Viorica Macovei nu interpreta de cântec popular, da? ci Viorica Macovei, Da? prietena noastră, s-o cunoașteți pe parcursul emisiunilor? Care are o inimă extraordinară, își pune mult suflet Dar în are ceea și o ce face, putere de muncă. și o putere de muncă extraordinară și de vorbă. Și După... între cinci cuvinte înțelegeam la început două, trei. Da, și vreți să vă spun ceva? Da? Știți că echipa emisiunii, colegii mei, v-au pus gând rău vis-a-vis de doamna Viorica? Am auzit. Vrem să o ducem în Bihor. E greu. Vă răpim de aici. Nu cred. E greu, nu că nu o las eu. Dar nu cred că pleacă dânsa. Așa este. Domnul Grigore Dumitru, oare cuvântul mulțumesc pentru ce ați făcut dumneavoastră și ce veți face? Pentru că mi-ați dezvelit niște planuri pe care le aveți în această zonă și nu numai în această zonă și e un lucru extraordinar. Oare cuvântul mulțumesc ar fi destul pentru ceea ce ați făcut dumneavoastră? Pentru cântecul popular, pentru folclor, pentru tradiție, pentru românism? Nu-mi dau seama și n-aș vrea să spun sincer, pentru mine mulțumesc nu înseamnă nimic. Singurul lucru care m-a impresionat la dumneavoastră, care este? A fost faptul că ați admirat aceste căsuțe care fac parte din patrimoniul nostru cultural. Dar nu ne-ați auzit cântând, ne-ați văzut filmând pe aici? Să vă dăm ocazia să mai faceți. Să o facem, da? Da, o mai facem. Dar vă spun, deci la toată echipa, asta m-a admirat prima oară. Sinceritatea cu care v-ați bucurat văzând... De ce am văzut aici? Da. E, să ne vedeți la lucru și după aceea. Domnule Grigore Dumitru, sunteți prima persoană, primul om căruia îi ofer o diplomă de excelență pentru cultivarea și păstrarea patrimoniului folcloric național și în cadrul emisiunii La Izvorul Dorului. M-a emoționat. Nu vă emoționez deloc. Au primit aceste diplome începând cu Angela Buciu, Veta Biriș și câțiva dintre colegii mei de cântec, cei care slujesc cu atâta devotament folclorul românesc. Sunteți primul om din afara cântecului, dar de fapt va trebui să rectific, din interiorul cântecului, pentru că am descoperit în dumneavoastră un om care are sufletul plin de cântec. Din partea televiziunii Favorit și TTV Oradea, vă ofer această diplomă. Vă mulțumesc. Ca semn de prețuire pentru ceea ce faceți dumneavoastră. Iar pe crează, șara era, ta era, ta, ta era, ai flaca, ai la țara nească, șara era, ra era. Prindeți-vă-n rata mare, șara era, ta era, ta, ta era, din cornele fiecare, șara era, ra era. Și-o luați-te-le cu voi, și-o mărătiți-le flacăi, cum e rândul sat la noi, măi, bateți măi. Și uite așa, măi, băiețelii, hai, batucește la padelii. Jocul mai cu foc, șara era, ta era, ta, ta era, luați fata din mijloc, șara era, ra era. Și ciucați-o tropață, că șara era, ta era, ta, ta era, și-o batută marunță, că șara era, ra era. Hai jucați-le cu moșii, că mâine vă treabui, și pe urmă-ți banui, măi, bagheță, măi. Hai, mai juca și papilu, hai, cu rămasa la cili, să le-ați oasă cili, zi, măi, jocul pe la noi, șara era, ta era, ta, ta era, țaranească câte doi, șara era, ra era. Cu o geacă scuturat, șara era, ta era, ta, ta era, se deși flacăi din sat, șara era, ra era. Dar schip care aș cântă cu dragă, săra sunt din lung și-n lat, până încolo pe-n sarat, mai schip care mai. Și geacă mă din nu te faci, hai, o ajungeți cu cine-ți place. Și geacă mă din nu te dă, hai, țaranească la pădea, hopa, și nu așa.